Revenim la tutorialele noastre. Astăzi vom discuta puțin despre controlul cantității, așa se numește acest grup de butoane din partea de jos, cel portocaliu. Discutăm despre funcția loop și funcția switch, blocurile loop și switch. Ele ne ajută foarte mult să afișăm cât mai puțin cod pe ecran, ne permite să scriem mai puțin și ne ușurează munca. Haideți să punem loop-ul în cod. Puteți observa în primul rând această săgeată care vine de la sfârșitul loop-ului în față. Ce înseamnă? Înseamnă că după ce s-a terminat instrucțiunea sau instrucțiunile care erau aici, în loop, ele o iau de la capăt, momentan, în mod infinit. Dar putem, la fel de bine ca la orice alt bloc, să selectăm condițiile. Putem să ne legăm de oricare dintre aceste condiții, cum ar veni timp. După un anumit timp se oprește. Sau, după count înseamnă că numărăm. După ce am numărat un anumit timp sau un anumit bloc sau ceva anume, vedeți că putem pune aici o valoare, să zicem de 2 ori, după ce a trecut de 2 ori prin loop, se va opri. De asemenea, putem să folosim senzori, pe care vom discuta un pic mai târziu despre ei, culorile butoanelor, despre care am discutat data trecută, în grupul de butoane verde, acțiuni, și multe altele. Momentan, discutăm despre cum folosim loop-ul, cum punem instrucțiuni în loop. Haideți să punem o mișcare simplă a motoarelor pentru a vedea cum funcționează. Vom pune 2 motoare, vom selecta, bineînțeles, porturile A și B și le vom seta pe secunde. 5 secunde, vom merge în față cu viteza de 50. Apoi ne vom roti în grade, 180 de grade, cu viteză maximă. Nu uităm să punem semnul de rotire. Și din nou porturile. Și această mișcare de mers în față și rotire la 180 de grade o vom face de 2 ori. În cazul în care nu am fi folosit loop-ul, am fi putut la fel de bine să scriem codul în linie. Să repetăm pur și simplu comenzile. Dar asta ne-ar fi luat mult mai mult timp și pe lângă asta și spațiu. Instrucțiunea de jos face exact același lucru ca cea de sus. Momentan este simplu, dar gândiți-vă cum ar fi fost dacă am fi avut 20 de astfel de mișcări. Ar fi trebuit de 20 de ori să scriem aceste 2 blocuri. Din nou și din nou. Codul ar fi fost mult mai greu de citit și e și mult de scris. De aceea noi folosim loop-ul pentru a ne ușura și vizual munca, dar și în scris. Haideți să ștergem această instrucțiune, care, după cum observați, nu este practică. Recapitulând, loop-ul intră în comenzi și la sfârșit verifică această condiție. Acest pătrățel portocaliu este condiția. Momentan suntem pe numărătoare. În cazul în care ar fi fost infinit, loop-ul ar fi fost infinit, nu s-ar fi oprit niciodată. De asemenea, putem să punem și metoda paralelismului. Să spunem că loop-ul merge la infinit, dar în același timp, cu loop-ul, noi punem și o altă mișcare a brațului. Haideți să punem acest motor mediu, care am zis că este pe portul C. Loop-ul pornește simultan cu acest braț. Brațul va face 3 mișcări. Prima dată vom avea o secundă, apoi ne vom roti vom merge 180 de grade, 180, cu viteză maximă. Să nu uităm să punem portul C. Iar apoi ne vom întoarce în secunde, tot cu viteză maximă, 3 secunde. După aceste mișcări, forțăm loop-ul să se oprească cu acest bloc de întrerupere loop. Acesta se pune pur și simplu, nu sunt foarte multe de setare, vedeți. Astfel, haideți să conectăm și aici o problemă de conectare.
Bun. Acum totul este în paralel. Vor porni în același timp, dar pentru că loop-ul nu este infinit, nu se va opri niciodată, până când va trece de această serie de instrucțiuni și va ajunge în acest bloc care spune că întrerupe loop-ul. Haideți să discutăm un pic și despre switch. În loc să ștergem acest cod, poate avem nevoie mai târziu de el, putem să deschidem o foaie curată. Putem deschide un proiect nou astfel. Dar, ca să ocupăm mai puțină memorie, putem în același proiect să deschidem un nou program. Astfel ocupăm mai puțină memorie și în momentul când vom salva și vom deschide din nou acest proiect, vom avea ambele programe aici. Haideți să ne întoarcem pe grupul de butoane Flow Control, să luăm switch-ul. Dacă nu vom cape în pagină, în foaia de lucru, putem să tragem foaia cu această mânuță din colț. Bun, haideți să discutăm puțin despre ce face acest switch. În primul rând, acest pătrat portocaliu îmi spune care este condiția pentru care vom intra în această bifă sau în X. Dacă respectăm această condiție, vom intra aici. Dacă nu, intrăm aici. Totul este vizual și putem să ne dăm foarte bine seama de cum va merge codul. Haideți să selectăm ceva. În primul rând avem toate aceste opțiuni pentru care putem să punem condiția. De exemplu, putem să punem senzorul touch. Să alegem o valoare. Era deja prestabilit. Vom putea alege valoarea apăsat, neapăsat sau bumped, adică apăsarea continuă. Haideți să spunem așa. 1. Dacă acesta este apăsat, deci dacă da, vom intra aici. Dacă nu, intrăm aici. Să spunem că dacă este apăsat, vom merge în față 2 secunde cu viteză maximă. Nu uităm să punem și porturile. Dacă nu este apăsat, haideți să cântăm o melodie. Dacă nu este apăsat, vom alege de aici o melodie oarecare. Hai să alegem de la ei o melodie. Aceasta este o melodie întâmplătoare. Deci în momentul când roboțelul nostru va avea butonul apăsat, acesta va merge. Când nu, va cânta o melodie. Așa se folosește corect switch-ul. Vom avea în continuare câteva exerciții cu cele două ca să ne dăm mai bine seama cum să le folosim și de asemenea aveți tot acest capitol și o listă de probleme pe care le puteți încerca